o să luăm. Deci suntem în Deia. Pe Transmontana. Și peste tot e numai Leandru. Nu știu ce au făcut spaniolii ăștia, că au plantat numai Leandru. Leandru de la Liana. Da. Și Avem vedere la mare, vine și un elicopter să ne salveze. Ce să zic? Merg acum să fac o poză acolo, că nu știu ce plantă e asta, dar e tare frumoasă. Nu că e frumoasă, e bine. da, da, foarte frumoasă. Asta nu miroase, dar e așa de faină. Dar eu acum fac video. Eu nu mă pot abține să nu fac Eu fac video. filmuleț. Da, Micuț și drăguț. da. Și ne uităm, acum aici sunt terase pline cu măslini. Și jos, tot e plin cu măslini. Și vezi și o piscină mică acolo. Da, văd o piscină mică, gonflabilă. Sus, în vârful muntelui. Cum vor ajunge oamenii acolo, nu știu. Lămâi, wow! Lămâi acolo? Lămâi de vânzare. Chiar, mă, să vedem lămâiul, e copac. Da, uite, e acolo. Uite, mă. Ia uite lămâi, mă. Nu, chiar așa ceva. Cele de vânzare, lămâile alea. E așa, cred. Se poate, da. Ce faine sunt.